fapt, da, și rolul meu, care, la fel ca și al lui Ghenadie, a fost un personaj negativ, pentru că eram complici cu toții și supraveghetori ai acestor copii care au fost, de fapt, maltratați, racolați, impuși să muncească pentru un chinez. De fapt, este o problemă socială care în Moldova este foarte acută acum, la momentul de față. Cred că și în România, și în Ucraina, acum unde este conflictul, și în Rusia. Cred că pe tot fostul spațiu post-sovietic este o problemă dureroasă și trebuie să facem ceva ca să scăpăm de ea, pentru că nu se mai poate. E groaznic ce se întâmplă. Eu am văzut azi filmul pentru prima dată și nu-mi vine să cred. Da. Mă uitam la mine și ziceam, Doamne, ce doamnă rea, îmi vine să o omor și zic, ce bine că a murit așa odată și așa spectaculos a murit odată. Păcat că împușcată de un chinez, dar asta e. Scopul scuză mijloacele. Da. Carioca e un personaj care șochează în două moduri. Pe de-o parte, prin felul abuziv de a se comporta cu copiii, deținuți acolo, nu ostatici, și pe de alta, printr-o atitudine mult mai supusă, umilă, față de superiorii lui. Cum a fost această experiență, acest registru de comportamente diferite? Oricum, acest registru cumva se încadrează într-un gen de personaj, într-un gen de persoane pe care poți să le întâlnești în Chișinăul din ziua de azi sau în banlieuri, bine să zic în franceză, în suburbiile Chișinăului. Avem foarte mulți tineri, bun, și nu doar tineri, persoane care în anumite situații o fac pe șefii, pe grozavii, pentru că în alte situații au fost supuși, au fost umiliți și au fost obligați să fie și să ajungă în mizerie totală și atunci vine un fel de răzbunare și înțelegi, deci există așa gen de persoane și, bun, mi s-a părut interesant și util să joc acest personaj pentru că am învățat ceva nou pentru mine și pentru, sper că și publicul care va veni va învăța ceva nou din prestația noastră. Voiam să adaug la ceea ce a zis Ghenadie. Din păcate pentru noi, nu atât pentru noi ăștia mai din generațiile mai dincoace, mai mult pentru generațiile părinților noștri, buneilor noștri, din păcate, cei veniți din spațiul post-sovietic au rămas cu amprenta dureroasă a regimului sovietic, comunist, ca să zic așa, și din păcate, mă repet, de 1000 de ori din păcate, spre regretul nostru, părinții noștri și buneii noștri, până în ziua de astăzi, acceptă un comportament submisiv. Pe mine mă doare și îmi dau lacrimile și nu știu ce să-i fac, pentru că așa este obișnuit omul. În general, în instituțiile totalitare, care știm că sunt închisorile pentru minori, orfelinatele, această frică ea se inspiră din copilărie. Știu din propria, de la tatăl meu, care a crescut în casa de copii, pentru că părinții lui au murit, bunelul a murit pe front și este înmormântat în groapa comună la Königsberg. Asta e. Și bunica a murit de foame, în anii foametei, în 46-48. Și tata a fost nevoit să trăiască la casa de copii. Deci el mi-a povestit, eu am văzut azi în copiii ăia comportamentul tatălui meu. Dar problema este că, până în ziua de astăzi, în aceste instituții totalitare, copiii ăștia se simt frustrați și ei se tem. Și duc o luptă pentru existență, care pe alocuri e mai vizibilă, pe alocuri poate e mai ascunsă, dar oricum e luptă pentru existență. Noi credem că prin acest film vom face cumva un aviz spre acei oameni ca să nu tacă, să iasă din anonimat și să facă ceva, să schimbe cumva. Cel puțin misiunea unui artist este să, poate nu să găsească întrebări, este important să pună întrebări. Deja fiecare din noi, în calitate de spectator, o
o să-și caute singur răspuns la aceste întrebări. Apropo de copii, cum a fost experiența cu acești foarte tineri actori? Înțeleg că unii dintre ei chiar la prima experiență de film. Ei sunt foarte bravo, ei poate sunt mai bravo decât noi, pentru că au în primul rând, au curățenie și au dorința asta aprinsă de a juca, dorința de a veni cu ceva nou, de a încerca, că e o experiență... Dorința de a se simți artist. Da, și mai ales că chiar au fost niște băieți extraordinari, toți vii în ochi vorbind, plus la asta știu că mulți dintre ei mai păcătuiesc și merg pe la cercuri dramatice, știu că lucrează cu colegi de-ai noștri și fac spectacole și deja ulterior, după premieră, chiar i-am văzut, ne-am întâlnit cu dânsii pe holurile Teatrului Național și îi văd salutându-se și deja există așa un fel de amiciție și un fel de invidie din partea colegilor lor, că zic, mă, dar tu de unde te știi cu asta? Am lucrat împreună, noi suntem colegi de platou, da. Eu am avut un, hai să zic așa, un mic incident cu un copil din, nu știu dacă ați observat în film, nu se prea vede, când eu îl lovesc cu ceaunul intenționat peste cap pe ăla care mă făcea surdă-mută, surdomută, surdomută, mută-mută. Și într-o dublă l-am lovit cam tare. Și după aia copilul ăsta cred că m-a urât. Și mi pare foarte rău că eu m-a urât, dar eu nu știam cum să-i explic, că dragul meu fiind, atunci când ești actor și ești pe platou, trebuie să uiți că tu ești prietenul meu, ori eu sunt prietena ta, ori suntem colegi, atunci trebuie să ne urâm cu adevărat. Și asta nu-mi place, pentru că eu îi iubesc. Experiența mea a fost faptul că am avut în mai multe rânduri, așa ca acțiune, trebuia să strig la ei, în calitatea mea de personaj, să fiu autoritar și strigam, gata, se încheia cadrul și după aia, băieți, nu v-ați speriat, tot ok, tot ok. Noi ceream scuze de la ei. Da? Totul e bine, nu v-ați speriat, în special cu fetele vorbeam ca să nu le stresăm și nu, totul e bine. Deci ei sunt foarte bravo. Cred că în ziua aceea am sărutat de vreo 15 ori creștetul acestui copil. A fost pentru prima dată în viața mea când sărut creștetul unui băiat total străin, pe care nu-l știu, dar pentru care simt o vină. Cam asta e. Sunt niște trăiri, niște simțăminte aparte, e o experiență. Aș vrea să ne spuneți un pic despre această legătură actoricească și poate nu numai între România și Republica Moldova. De ce credeți că au ales producătorii să filmeze în Republica Moldova cu actori din Republica Moldova și înțeleg că aveți experiențe și aici, la noi. Cum vedeți această legătură profesională între cele două țări prin prisma experienței personale? Moldova, la moment, este o țară în care se poate filma foarte rapid, cu nu prea mulți bani, cu actori extraordinar de talentați, pentru că noi avem școli foarte puternice și cred că ăsta e avantajul. 3 avantaje, am zis. De ce? Pentru că, hai să zic așa, sunt foarte multe subiecte legate de Republica Moldova, foarte multe teme de abordat, foarte multe. Deci la noi e un câmp foarte bun pentru un artist care vrea să se manifeste. Acum am să trag o paralelă cu o cunoscută de-a noastră elvețiancă, o actriță și regizoare de 80 și ceva de ani și știu că feciorul ei, care are vreo 40 de ani, știu că a avut un conflict, dar o chestie super mișto după mine, că el îi zicea maică-se la un moment dat, zice, de ce nu m-ai născut în Africa? Să știu și eu, să am și eu o problemă. Noi suntem elvețieni, noi nu avem probleme. Noi ne-am născut într-un mediu sănătos, unde nu există dita mai probleme sociale, ori eu aș fi preferat ca artist să știu că pot să-mi ajut poporul de unde vin. Asta poate e un avantaj, faptul că suntem din Republica Moldova
și presupun că asta a fost important și pentru motivația domnului regizor, nu știu, îl întrebați pe dânsul, motivația noastră, noi suntem open 24 din 24. De fapt, noi ne mândrim că suntem din Republica Moldova. Ne mândrim cu faptul că lucrăm a treia oară deja cu domnul Adi Popoviciu și îi invităm pe toți regizorii de film și de teatru să vină la noi și, în general, toată lumea, veniți în Moldova. La noi e bine, frumos și cald în suflet. Și cumpărați produse făcute în Republica Moldova.